să știi, uiți. Să uită la tine? Da, uite. Ia zi. Apasă pe like acolo. Ai like și dislike. Uite așa. Să vedem dacă... E chiar un... Ai zis că mergem amândoi să umplim? Deci eu trebuie eu să zic așa, deci... Cam așa în capul meu. Dar tu poți să stai fără să mănânci într-o zi? Hai, domnule, să-și prepară cărnița așa. Mari poză cu tine, măi, cu mâncare. Da! Stai inima! Ce păi, Doamne, Maica Domnului! Du-și dezbracă! Stai inima! Da, stă inima! Ăsta? Vrei să te scutură o leacă? Nu mă cutura, mă, cum e rău! Voi nu ca și rău și eu. Ui, cine e bună! Doamne ferește, eu, tu nu ești sănătos la capă! Dar și eu apucă, ca să nu faci mâncare! E gata, te-am gata! Că sude acum! Ca să nu mai faci mâncare! Să mă leși flământ azi! Făi de mine și de mine! Eina! Doamne, îmi cad! Numai să nu mai facă nici mâncare! De asta! Uite la ei! Doamne, Maica, da? Nu mai mănânc nici azi! Nu, domnule, dar ce fac eu azi, că nu mai mănânc? L-ai și aprins focul. Da, nu? Hai, când e vorba de mâncare, știi cum ești ca vântul? Ca uraganul ășala, știi? Poate a plesni, oi, că ai bagat jumătate de copac odată. Da, l-am bagat. Doamne, Maica, domnul, și-o băgat și niște bucăți de scânduri și... Numai ca să facă mâncare mai repede. Of, nu mâncați de mine cu mâncarea. Atât de iute și de azi ești la focul și la... când e vorba de mâncare? Ia uitați-vă. Foc. Ui, băi, ușor, domn, mamă, ce-ai făcut acolo, băi, ești nebun. Pui flambat la Tiberiu și Cornel. Nu o să mai vedeți așa ceva nicăieri. Nicăieri nu o să mai vedeți, domnule, așa ceva. Și e o bunătate, bă, nici nu vreau să-mi imaginez ce e acolo. O bunătate. Eu acum rămân flămând. Azi rămân flămând, pentru că Cornel e supărat și a zis că n-ați dat like și o zis că nu mai faci de mâncare azi. Hai, dai, nu mai gata. Nu mai faci? Nu. Ce treabă are like-urile, domnule, cu mâncarea? Hai. Dacă lumea o dă like, o dă like. Dacă nu dă, nu dă. Și treaba are, dacă lumea nu dă like, nu faci de mâncare. E așa muritori de foame. Ajutați-mă. Dați la episodul ăsta, dați cât mai multe like-uri. Cum, domnule, să nu de ei? Stai așa flământ, să vedem dacă mori azi. Vezi, mai pornește? Cute. Nu pleșcat acum. Și din rău? Nu, e de ghini. E de ghini. Hai să ne râdem, e de ghini. Chiar rău tari? Nu, e de ghini, domnule, că am spus de ghini. Valeu, bă! Ai pus lanțul pe dos. Eu pot să pun lanțul. Nu mai fac. Ai pus lanțul pe dos. Vino ca la mine. Dar nu știu, domnule, cum să pune lanțul, de eu să știu. Vino ca ai zis că știi tu. Ai știi că ai. Uite cum ai pus lanțul. Cum ai pus lanțul. Păi le-ai pus pe dos. Cum tai lanțul ăsta? Lanțul ăsta cum tai așa aici? Dacă el venea invers. Ai pus lanțul pe dos. Întoarce. Întoarce-l, domnule, de eu să știu eu cât de l-am pus pe dos. Hai să pun lanțul. Eu nu știu că se pune așa sau așa. Hai, pune lanțul pe dos. Tu unde lumea așa răcnit, dar nu pot. Valeu! Ce lume? Lasă că-l pun în lăntări ca cu invers. Uite, eu am pus lanțul pe dos, nu știam ce nu tai deloc. Dar chiar deloc, tu cum să tai? Cu dacă-l pus pe dos. Deci are și dos și față?
Ha? Doamne! Nu mai gata, pleacă de aici. Pleacă. Deci, da, uite, că aia este, da. Da, bă. Pleacă de aici. Aia este, ca să prindă, uite, dar el prinde, da. Da. Am înțeles, domnule, gata. Da. Pui la spidos. Nu mai pot. Până la nicio idee să pui și să fac ceva. E alta, dar trebuie să apuci și acum. Dacă nu s-a apucat acum, mănânc la noapte. Așa, puni la foc, șerbi, închid acolo. Exact când mă pălești durerea din mață, e gata mâncare. Dă-l aici acum. Ce faci, Ce-am făcut? Ia, lasă-mă când n-a făcut așa. Hai mânca morcov, hai mânca carne, hai mânca, mănânc și carne azi acum. Du-te, domnule, acolo așa. Gata, mă duc la treaba mea. Dă-i la treabă. Ai! Dacă făcea așa și la Sani apa. Trebuie să plâng. Șacale iasă din coadă. Vezi că nu vine deloc nu vine, serios. Când am auzit, o răbufni, domnule, ce era să fac? Da. Răbufnești așa. Răbufnești, fără control și vrei să fac, Doamne. Na, o ieșit, de acum și vrei să fac. Ia să te ascultă. Nu, hai că băgăm în borță ca să ne orientăm unii. Îmi bieși. Cum, mă, ce băgăm în beja? Dar unde vrei să o faci? O faci mai aici? Unde, domnule, aici? Aici când vii noaptea la via și ochii și... Da, și tu e nebunit. Aici? Domnule, cum tu, Doamne, ferește, Da, Maica hai, Domnului? gândește-te tu unde. Dar ce să mă gândesc eu? În pădure. Dar cum să mai încălzește apa când a dat frunza? Să faci o umbră acolo de stă apa gheață. Ei, și te răcorești. Ai te răcorești. Când ai și canicul afară. Faci nebunii, faci și alte nebunii. Vai de mine, Doamne, ferește pe o manie de asta. Ridică-te cu ea în sus și vină la gard. Haide, domnule! La gard aici, bă! Dom'le, gardul! La partea asta, la altă, la vali! Țuri înapoi! Țuri înapoi! Vezi că ai un copac în față, ai grijă. Ridică-te mai sus! Pune mai băgat! Haide, domnule, ridică-te sus! Ha! Hop! Vină, hai, acum ridică-te aici! Eu tu s-a băgat în butoi. Dă-te afară. Hai, lasă-mă, mă! Dă-te afară. Ești... Dacă a uitat prin casă, am zis că doar din casă. Puh, Doamne, Maica. Uite, s-a Am băgat. amorțit! Ieși afară. Am amorțit! Ieși afară că ți-a storcat. Am amorțit! Ți-a storcat. Am amorțit! Da, și tot de-a dura. Asta e saltul. Aha, acolo să stai. Am amorțit! Ieși afară de acolo. Stai că mi-a amorțit șorul! Pe straturi. Pe straturi. Mi-a amorțit șorul! Stai că mi-a amorțit șorul! Dar cum și te-a pus să bagi în cadă? Am ligamentul rupt, lasă-l! Deci... Cotul mă doare, cotul! O, ieși afară. Doar în cot, lasă-mă! Ieși afară de aici. Lasă-mă că mă doare în Ieși cot. afară. Te doar în cod de mine, e normal. Hai, ieși. Ieși afară. Eu te caut prin casă ca un debil.
Gata, îmi stă inima. Îmi stă inima. Ieși afară. Bă, și eu vin să-mi gândesc banii ca să doarmă. Da, să mă urc, domnule, că nu am morțit șoarele. Pe cum dacă ai stat înghesuit acolo? Hai trăiel. Eu. Ieși afară. Ieși până mă. Uite că nu am morțit șoară, lasă-mă. Treci odată. Treci. Uite și o zapat o pandirleț și gata, au făcut treabă. Pune mâna pe treabă. Pune mâna pe treabă când mă uite, te lumea pe dealul și ala. Am morțit șorul. Treci. Te caut prin casă, te caut. E greu, da, e greu. Dar dacă te bagam în rădăcinile să vezi cum e. Dacă te bagam în rădăcinile. Adu lopata, că nu pot. Era mai bun? Era mai bun? Nu era mai bun. Adu lopata. Taci? Taci în gură. Eu și nu am morțit. Gata, te-ai îmbolnăște acum. Am furnică. E furnică, e pune pe iarbă, de-acum dă căldura, de-acum cauți umbra. Dar cum te-ai uite că se bagi în cazul dori acolo? Da, și ghini. O mai găsă ceva, bă, frate drag. Adu, domnule, o leacă lopata, că... Hai că tu zvârli acum pe stigar. Ia. E să fum din pământ. Pământul care l-am scos de aici, e să fum. Corneli! Corneli! Băi! E să fum din pământ. N-am mai văzut așa ceva. Cum, domnule, să ia să fum din pământ? Ia. E să fum din pământ. Corneli! Băi, Cornel! Ui, vină repede că ia să vină repede că ia să fum. Hai, n-auzi! Hai! Alo! Hai! N-aude ăsta! Să arunc cu ceva. Nu vede, ue, n-aude. Mai dau cu ceva. Nu vede, ue, n-aude. Mai dau cu ceva. Corneli! Vină cu așa repede! Ia să fum din pământ! Ia să fum din pământ! Serios să zic! Uite, vină cu așa să vezi! Ia să fum din pământ! Ia uite! Vină și te uite! Uite aici am dat! Ia! Uite! Ia! Ia să fum din pământ! Vezi? Fum din pământ. Tu nu vezi că ia să fum? Uite! Ia! Și acolo! Ia! De ce iese, domnule, fum din pământ? Ha? Nu știu. Asta e o oră de... Dau aici și iese fum. De ce iese fum? Ei, s-o șerbântat hârlețul. Zici? Serios? Ei, lasă-l să o odinească. Du-te aici și focul ăla, că s-o șerbântat hârlețul. Gata, răzvălit tot. Dar de ce iese fum din pământ? Lasă să răpărească, de să fum din apă. Ui, Doamne!